a început dintr-o joacă, practic. Am cumpărat un set de jante și de acolo a pornit totul. L-am vândut, a obținut un profit și pasiunea a început din ce în ce să crească, mașini, piese cumpărate, mașini cumpărate doar pentru o anumită piesă, ierni, veri pe sub mașini și tot așa. BMW 36 mi-a plăcut de când eram copil, a fost mașina copilăriei, să spun așa. Dintotdeauna mi-a plăcut, dar părinții nu mi-au dat voie să-mi iau o mașină, fiind o mașină veche. Era o mașină veche și scumpă în același timp. Prima mașină a fost un Peugeot, apoi am trecut la Golf 4 GTI, care mi-a plăcut maxim și așa. Apoi, când am strâns bani și am făcut, mi-am luat inima din dinți și mi-am cumpărat un E36. E36 despre care nu știam foarte multe, nu mă pricepam la E36, care sunt puncte slabe, care sunt puncte bune, la ce trebuie să mă uit și tot așa. L-am cumpărat, pur și simplu, mi-a plăcut mașina, era neagră, soft top roșu, mi se părea ceva elegant, m-a ieșit din comun. Te salut, salut, bine ai venit, știu că ai emoții, durează doar 10 minute, nici nu-ți dai seama când o să treacă, asta 10 minute îți garantez, eu oricum vorbesc mult, deci dacă e ceva, intervin instant. Bun, avem un episod cu un BMW E36 pe care eu îl consider impecabil, eu personal. Voi dacă aveți păreri că sunt altele mult mai bune, nu e nicio problemă, așteptăm mesajele voastre la adresa redacției ca să filmăm și cu acei proprietari de BMW E36 White Body sau impecabil sau M3 sau 2.8 sau cum sunt ele. În momentul de față l-avem pe Sorin, pe care eu îl știu de Sorin GTI, ca și golfuleț. Îl știți pe golfuleț, are un BMW. Așa și Sorin GTI. L-am cunoscut cu un Golf 4 GTI și acum îl avem prezent în emisiune cu un BMW E36. Cum ai ajuns de la una la alta? Totul a început, BMW 36 mi-am dorit dintotdeauna, doar că nu mi-am permis această mașină. Am reușit să vând mașinile care le aveam în trecut și am ajuns la să cumpăr visul meu, practic. Deci, golful era doar de tranziție, nu era... Nu, am ținut la mașină, am investit bani în mașină, am ținut mașina 10 ani, modificări peste modificări și tot așa, dar tot îmi doream E36, am vrut E36 dintotdeauna. Am înțeles. Câți ani ai tu, Sorin? 30 de ani am. 30 de ani, mulți ani. Eu am 35. Eu am rămân la 35 forever și cred că BMW E36 a fost mașina care ne-a marcat generația. Pentru că și exact. Eu, țin minte că mă urcam, avea un vecin, un BMW E36 M3 și mă urcam în ea și stăteam așa ca fraierul și ziceam, băi, eu nu s-am niciodată de asta. Asta era senzația, știi? Cum te urca acum într-un M3 modelul nou și zici, bă, nene, cât e 100.000, nu s-am niciodată de asta, știi? Deci probabil că aceste 36 ne-a marcat copilăria, exact. Și din cauza asta majoritatea oamenilor și-au dorit, și eu mi-am dorit 36, dar a apărut Silvia, așa că s-a terminat șmecheria. Bun. Povestește-ne de mașină, că am înțeles pasiunea, le-am spus oamenilor că ai avut golf înainte și acum ai trecut la tracțiune spate. Zi-ne de mașină. Zi-ne de mașină, cum ai ajuns la performanța asta, ca să zic așa. A fost o perioadă care au tranzitat mai multe mașini pe la mine.
Golful, Audi S3, BMW seria 7, mai multe mașini, în fine. Dar îmi doream E36. Am cumpărat un E36 care s-a dovedit a nu fi ceea ce căutam eu, 4 cilindri în acte, și la noi la E36 există o problemă cu chestia asta. Nu am înțeles. Adică 4 cilindri în acte. 4 cilindri, 13-18 și să pun motor, nu prea ies. Gata, m-am înțeles. La E36, de la 2.0 la 2.8, toate au 6 cilindri. Pui ce vrei tu acolo, exact. Că nu contează. Exact. Gata, așa, bun. Sai, mașina... Aia, cu 4 cilindri, de acolo vorbeam. Am vândut-o și am ales să aștept până voi găsi o mașină care să fie la așteptările mele. Mașina aceasta o știam, care o am în momentul actual, e făcută numai cu piese de la mine, de specificat că mașina nu a fost M-pachet de fabrică, deci nu a avut niciun element de, așa, de M3, și a fost automată. În 3.5 automată de fabrică. Am văzut mașina înainte de a se începe procesul de recondiționare. Mașina a fost a unor prieteni. Mi-au zis de că știam mașina, am văzut și înainte de vopsire, știam mașina. Tu care te ocupi cu piese, știți? El se ocupă cu piese. Ce e mai bun? Ce e mai bun găsiți la ele, vacuri, tot felul de lucruri de-astea super rare, omul le are și omul își pune ochii, știi? Că auzeam niște discuții, domne, ăla e un figurant, ăla vorbește pe net numai de piese originale, dar el nu-și cumpără piesele originale la adevărata lor valoare. Bă, dacă omul găsește niște piese mai ieftine, la o calitate foarte bună, ce să facă? Să dea cât costă la magazin? Păreri? Bun, deci asta e așa, ca o paranteză, tu te ocupai cu piese și normal știi piața dacă te ocupi. Exact, am fost, am ajuns la aeroport dintr-o întâmplare, mașina era undeva în zona doamna Ghica, când am ajuns în curtea aia, nu văzusem mașina niciodată după recondiționare, când am ajuns și am văzut mașina, am rămas, nu venea să cred că poate să arate o mașină așa. Am cumpărat mașina pe loc, nici n-am mai apucat să ajung acasă, să merg să iau banii, nimic, l-am luat pe om cu mine și cu mașina acasă, direct am dat banii pe mașină și am cumpărat-o. De atunci a început toată chestia asta, mi-am dorit un altfel de 36, am început transformarea lui. Mașină cumpărată pentru fețe de uși, mașină cumpărată pentru frâne, mașină cumpărată pentru eleron, mașină pentru interior, mașină pentru motor și mai sunt mașini. Deci ai cumpărat 5 mașini? Pentru mașina asta am cumpărat 14 mașini. Din care am făcut și bani, recunosc, nimic de zis. Nu zice dar, nimeni, Doamne ferește, nu-i nimic rău. Dar mașina asta e făcută, deci de pe fiecare mașină cumpărată a fost ceva, un plastic, o chestie care mașina asta nu avea întreagă. Corect, așa am ajuns cu mașina asta în stadiu în care e actual. Da. Deci 15 mașini, frate. Eu vă spun din experiența mea și a oamenilor pe care i-am intervievat până acum. Toți cei care au făcut mașini de genul ăsta sau în general toți care au făcut swap-uri de motor au cumpărat mașina cu tot, nu doar motor. Dacă faceți chestia asta, vă garantez că vă iese motorul gratis. Gratis. Vindeți restul pieselor și vă iese motorul gratis și e mult mai convenabil așa și aveți și șanse să găsiți mai repede motorul respectiv sau anumite piese. Luați mașina cu totul, luați ce aveți nevoie de pe mașină și vindeți și piesa aia vă iese gratis 100%. Bun. Am avut și norocul să dau de oameni care mi-au înțeles nebunia asta. Eu sunt un om mai perfecționist, așa îmi plac lucrurile bine făcute. Am dat și de oameni care nu au fost la așteptările mele, dar... am dat și de oameni cu care am rămas prieteni și probabil vor rămâne prieteni toată viața pentru că sunt oamenii care îi aleg lângă mine. Ce modificări ai făcut mașinii? Am înțeles cutia, nu? Pachetul a fost transformată din mașina automată în manuală, în cutie manuală. La exterior, frânele de 2 Racing, suspensia tot de 2 Racing, frâne de spate de 330 cu improvizații să meargă. Deci pe mașina asta absolut totul e funcțional. Nu-mi plac chestiile montate pe mașină care nu funcționează. De design. Cu improvizații făcute să poată să meargă și frâna de mână. Eleronul de M3, kit complet, kit de spălătoare care e destul de rar pe E36. Roțile OSLM, grup autoblocant, traseu de top in one complet din față până în spate, șerp de M3, evacuarea, o am și cea de M3 acasă, de rezervă. Dar poți să pui evacuare de M3 pe 2.8? Da, adică normal. Adică ce se pupă acolo, galerie, trebuie, da, se face o mică flanșă adaptoare pe bloc, pe clasă de fapt, de 4 cm din aluminiu și cade totul bolton, mai nicio. Nu e o mașină foarte pretențioasă, E36-le, este limita aia între generații, tehnologia cu fosta tehnologie, cu noua tehnologie. O mașină care îți permite o grămadă de chestii, poți să faci mașini. Deci n-ai nicio... E... reținere. Banii sunt singura... Cum e cu fiabilitatea mașinii?
Eu sunt foarte mulțumit de mașină, e o mașină de care m-am îndrăgostit și chiar n-aș... Am avut momente în care a fost o nebunie în care am vrut să dau mașina, dar n-aș mai da mașina în momentul ăsta. Mașina este foarte ieftină la întreținere, fiabilitatea mașinii, eu n-am nicio problemă cu mașina, m-am obișnuit. Trebuie să fii atent că orice mașină veche nu are sistemele unei mașini noi. Dar R36-le este o mașină care cred că de acum înainte o să-i crească valoarea mult. Adică gen un E30. Mm-hmm. Mulți mă întrebau, domnule, de ce E36 nu E30? Și asta e simplu. Mi-a plăcut mașina și a fost mașina generației mele. Vedeam pe stradă și... Mulți spun, domnule, E36 nu se ridice niciodată la valoarea E30-ului. Spun ei. Eu cred că o să se ridice, dar nu acum, în momentul actual. Da, să treacă timp, normal. Timp, din ce are mașina ta? Mașina este din 93. 93. Este deci în 2023 o să fie de epocă. Da. Este non-facelift transformată în facelift cu absolut tot. Cu coajă de bord, cu climă digitală, cu grila din față. Cu... Care e diferența? Sunt diferențe. Grila din față are altfel de nări. Așa. Da, eu asta coaja, coaja de bord nu are airbag la non-facelift. În dreapta... nu are, pe non-facelift nu s-a pus climă digitală, doar manuală cu rotițe. Da, e o schimbă, e, da, e 150 de lei. Să înțeleagă, da, E36-le nu e grea la întreținere ca mașină. Piesele sunt ieftine, foarte ieftine. Detaliile unui E36 costă și piesele rare. Astea sunt chestiile care sunt scumpe la un E36. În rest, nu e o mașină greu de întreținut. N-am e tracțiune spate. Da. E mașina săracului. Da. Bun, dar diferența între mașina ta și un E36 din ăla care îi trage ta, sunt vreo 10.000 de euro, zic eu așa, lejer. Ce vreau să te mai întreb? Mulți copii care se uită la emisiune, când zic copii, mă refer la oameni de 20 de ani, își cumpără mașina asta ca prima mașină. La ce ar trebui să se uite ei prima dată la un E36? Când prima problemă a E36-lui este rugina. Rugina. Asta este singura chestie. Restul se fac, să spun așa. Uh-huh. Deci rugina este cancerul mașinii și nu-l mai scoți, orice ar fi. Asta este o chestie, cum să spun eu, generală, la toate mașinile. Vechi. E bine să ai probleme nu cu caroseria, să ai probleme mecanice, pentru că alea faci, se repară, motoare, suspensii, frâne, electrică și așa mai departe, totul se poate repara destul de ușor. Când vine vorba de trinchigerie, e un pic mai complicat. Nu mai sunt oameni care, da, adică mai care să ai încredere că oamenii avem schimbători de piese, sunt oameni neserioși, materialele nu mai fac ce trebuiau să facă, e o întreagă politică. Așa că dacă vreți să cumpărați o mașină, E36 sau nu, caroseria e primul lucru care trebuie să vă intereseze. Ca să fie ok. Ce alte probleme generice mai sunt la E36? În primul rând, ți-am spus, rugina, prinderile punții, da? Adică la asta trebuie uitat prima oară, pentru că se rupe puntea din prinderile originale pe spate. Da. Așa. Acolo ruginește. Acolo ruginește și conductele de frână se mai mănâncă ca la orice mașină, se înlocuiesc foarte ușor. Alte detalii, suspensii, chestii sunt ieftine, deci nu e o chestie că bate un amortizor sau că îți bate o bieletă, nu e o chestie. Bănuiesc că suspensia sport variază între 600 și... Suspensia sport variază între 250 de euro și 2000 de euro, depinde ce aștepturi ai și ce vrei. Vrei KV, vrei D2, vrei, nu știu, habar n-am, în funcție de... Eu recomand BC Racing, dacă vreți, luați-vă BC Racing. Eu am ales D2 pentru că am frânele și am zis să fie totul... Ești tu cu MOV, cu ăștia, să fie totul cu MOV, cu etriere, cu să fie frumos, elegant. E o boală la cap. Adică, Doamne ferește, nu e nicio rușine cu chestia asta, pentru că oamenii ăștia fac lucruri super mișto. Știi? Ajutându-se de boala lor, fac lucruri de super calitate pentru alții, pentru ei, pentru noi privitorii, pentru noi care facem o emisiune, pentru voi care vă uitați și așa mai departe. Bun, vreau să te întreb de motorizări. Motorizarea, că vorbeam de 6 cilindri. Mașina asta vine cu 6 cilindri, de la 2.0 150 de cai, până la 2.8, 200 câți? Ceva. 193 are 2.8 de fabrică. Și de 5 ori 192? Exact. Păi cred că sunt e diferență de un cal, dar de cuplu. Și 2.8 este un alt motor din toate punctele de vedere. Este tot în 6 cilindri. Da? Funcționează tot cam după aceleași principii, decât că are două sonde lambda, okay. Senzor de detonație. Aha. E o altă mașină. Uh-huh. Alt motor. Un alt motor, scuze.
are un alt consum, cu toate capacitatea este mai mare. Uh-huh. Adică mai mic sau mai mare? Mai mic. Mai mic. Mai okay. mic. Okay. E motor mult mai echilibrat, dar mai sensibil. Ok. 2.5 este cu fontă, care este mult mai rezistent, deci nu există okay. problemă, dar este consumator. Sunetul este mult mai frumos al unui 2.5, uh-huh. dar este consumator. Nu prea se strică, rar de tot, dar... M-am înțeles. 2.8 este un motor care a trecut la noua tehnologie, să spun așa. Uh-huh, uh-huh. Bloc de nicasil. Da, e alte componente, alte componente. Sunetul motorului este altul, consumul... Tu de asta ai ales 2.8? Că e mai rar? Am ales 2.8 pentru că este un motor care merge mai bine, trage mai bine. Am vrut chestia asta. Și am ales un motor... La consum, nu te gândești la un consum când alegi un asemenea da. Motor, pentru că 2.5 de înainte era tot. Care a fost motivul? Ai vrut 2.8 ca să fie top? Că era, să este top până maximul până în M3 uh-huh. și ai oportunități de modificări la 2.8. Deci un 2.8 cu câteva chestii, bine, câteva chestii care costă, poți să bați un M3 30 cu un 2.8. Uh-huh. Tot aspirat, fără să-l treci la turbo. Tot aspirat. Okay. Că vedeam un material cu un 1.8 ceva, merge pe la curse, tot BMW de-al vostru, 36. Merge la curse, face 11 secunde, 400 de metri, o chestie, nu știu. Am tot o pisică albastră, nu mai știu, m-am văzut pe YouTube. În sfârșit, n-are, și aspirat omul, adică erau ăștia... De la noi din București, poate... Nu știu, erau foarte impresionați la Drag Racing că băiatul ăla merge cu o pisică aspirată, cum merg ăștia cu alea turbo sau nu știu, ceva de genul. Nu vreau să cu Drag Racing-ul, sincer. Da, nu știu, am crezut că fiind pisicar, înțelegi și-l știi. E, nu știu între noi, majoritatea. Cum e cu întâlnirile? Că știu că voi participați sau voi vă organizați, aveți un 36 order, nu? Da, avem... E un club? E o reuniune, mai mult nu este un club. Da? Am creat oarecum o familie, nu sunt multe mașini. Okay. Sunt maxim 50 de mașini, să zic okay. așa, 40-50 da? De mașini. Ne-am împrietenit, ne întâlnim o dată pe an în jurul Sibiului. Uh-huh. Se alege o locație, ne întâlnim ca în orice întâlnire ca și la voi. Prietenie, da, grătar, se face grătar, se bea bere, caterincă, glume, vorbiți de mașini, piese. Exact, piese. O întâlnire ca toate întâlnirile. Cum e mașina ta văzut acolo? Adică... Oamenii apreciază mașina asta. Îmi povesteai de prima întâlnire la care ai fost. Îmi povesteai tu când făcea Marius pozele. Pozele pe care le vedeți pe site în articol. Îmi povesteai că... Cum, mai spune-mi o dată prima experiență ta la o întâlnire cu mașini. A fost... aveam E36-le Cabrio pe vremea aia. O mașină la care am ținut, în care am investit bani. Dar avea câteva chestii care le știam doar eu. Câteva defecte care îmi stăteau pe creier. Și nu îmi dădea voie oarecum să... Adică nu îmi dădea voie. Îmi stăteau mie pe creier chestiile astea că nu e mașina... La așa cum ai vrea tu să fie, da, să te reprezinte. Tot îmi ziceau prietenii, haide să mergi și tu, haide că sunt mașini, haide. Dar aveam așa, într-un final am acceptat chestia asta, erau oameni care îmi scriau pe Facebook că, domne, aici ai făcut asta, are greșeală, la poze, în poze. Le-am acceptat, am zis că trebuie să fac mai bine. Corect. Și am mers la prima întâlnire la care am mers. Spre uimirea mea, când am mers acolo și am văzut mașinile oamenilor care îmi comentau mie la poze, am rămas pur și simplu... Erau deja, da, erau oamenii, din altă lume. Oamenii, vezi tu, oamenii te-au ajutat să ajungi pe drumul cel bun. Înțelegi? Acum ei nu vroiau. Ei vreau doar le țineau de drift, ei nu le țineau de show, înțelegi? Nu erau de drift. Și atunci, normal, băi, vezi că n-ai acolo lipul ăla, vezi că e un luft acolo la trager, vezi că nu stau bine farurile, vezi că știi? Mașinile lor nu trebuia să fie făcute de show, mașinile lor sunt de distracție, de fan. Mașina asta nu e de distracție. Tu ai făcut o racing, dar... Eu am făcut o racing, este doar de plimbare și atât. Doar e o mașină făcută de mine, de mine în sensul mecanică și așa, e făcut de mine totul. Pe mașina asta, ca să înțelegi, ți-am mai zis odată, sunt genul de om mai perfecționist. Nu există șurub pe partea dreaptă auriu și șurub pe partea boală stângă la cap, măi, eu înțeleg. Voi neagră. Boală la cap. Sau șaibă sau ceva de genul. Deci totul poți să și desfac. Nu există clemă albă pe stânga, cu toate clemele când le comanzi de noi. Îți vin cleme verzi, cleme roșii, am comandat clemele albe. E deja un alt nivel, știu. Da, mă, frate, e boală. Așa am vrut să fac mașina asta. Nu există. Eu gândesc în felul următor. Dacă vreodată o să vând mașina asta și o să ajungă din nou în Germania, ceea ce mi-aș dori când o să o vând... Păi hai să o ducem în Germania să o vin. Așa? Mi-aș dori că atunci când neamțul ăla umblă, desface o bară la mașina asta sau ceva, să zic că, frate, uite, a umblat un român, dar un român care a ținut
Da, știu am ce zici, chestia asta știu mea, zici, poate nu s-o fie niciodată apreciată chestia asta, dar foarte bine, da. Eu sunt sigur că cineva o va aprecia la un moment dat, poate nu proprietarul mașinii, cât omul din service care va demonta bara când el se ducă să-i schimbe ceva, ăla o să zic, uite mă, că unii, adică eu știu, având service, eu aud în jurăturile oamenilor care demontează și care montează, bă, că, știi? Și atunci, mai mult ca sigur, că ăla care va demonta după ce ai montat tu, cu siguranță va aprecia munca. Nu știu cât o să știe că s-a făcut în România sau nu s-a făcut în România, dar cu siguranță o va aprecia. Cu cât vinzi mașina? Am avut o tentativă de a vinde mașina. Adică la cât estimezi tu valoarea ei în momentul de față? Nu are importanță ce li se pare lor. Colosal sau ceva de genul. Toată lumea a spus că, domnule, de suma asta cumpăr un M3. Într-adevăr, cumpăr un M3, nimic de zis. Dar să aduci un M3 în poziția mașinii ăsteia, cu piesele astea, mai bagi încă o dată suma. Eu sunt perfect de acord cu tine. Suma care am cerut-o pe mașină a fost 16.000 de euro dintr-o prostie, să zic așa. A fost o, pur și simplu, un întâmplare, impuls. Un impuls. A fost de moment. Asta a fost, nu, bun. Mașina deci nu dacă, bun. Prin absurd o vinzi, te hotărăști, ai un alt impuls. Nu știu, ce ai vrea următoarea mașină? Toate 36. Toate 36. Bun. Să zicem că vrei să o faci turbo, o următoare. Nu știu, habar n-am, să o faci de 500 de cai. Nu, de, ca să înțelegi. Da, am un motor în refacere, care o să-l fac turbo, am turbină cumpărată, am piesele cumpărate, mai trebuie să câteva ca să apuc, să, adică să demarez facerea motorului turbo. Am reușit, vânzând piese și așa, să-mi strâng caroseriile principale de 36 acasă, adică sedan, touring și cabrio. A, deci care... vrei să le faci pe toate? Da. La un moment dat? La un moment dat, momentan mașinile circul cu ele, nu zi de zi, pentru că nici cu această mașină nu circul zi de zi, dar circul o dată pe săptămână cu fiecare, să zic așa. Sunt mașinile, sunt funcționale, deci nu am probleme cu absolut niciuna, decât că nu am trecut la următorul nivel de a le și modifica. Am decât jante, suspensii și atât. O să trec la vopsea și așa mai departe. Am deci strâns piese. Deci faci tot pachetul. Da, bine, tot pachetul compact nu-mi place, nu-l consider BMW. Și mai este Baur care... așa, Baur, da? Așa, care mi se pare struț o cămilă, pur și simplu. Deci un BMW sedan care este și cabrio. Da, mă, dar ai făcut de o firmă, nu ai făcut de BMW. Da, nu. E ca și cum noi acum ne apucăm. Am strâns caroseriile... uzuale, care am sunt înțeles. Folosite la noi și am căutat caroserii fără rugină, tot așa, drepte, dacă se poate... Deci ai sedan și break? Am sedan, break și cabrio și coupe. Și cabrio și coupe. Am înțeles. Se pare și normal. Da. Deci și la una dintre ele o să faci turbo. Una dintre mașini o să fie turbo și probabil break. O să așa fie turbo eu, pentru că trebuie să fie turbo. Că așa și trebuie, mă, că e break. 6 cilindri în acte mașina. E tare, mă, break-ul, ești nebun. Este și 6 cilindri. Se pare tare rău. Adică mi-aș lua o pisică break acum, mi-aș lua. I-am reușit și am prins o mașină cum trebuie, cu 126.000 de kilometri, care arată așa, dar și 6 cilindri. Dar toate au 160.000, adică nu știu ce te bucuri la 120.000. Da, la noi în România toate. Toate 160.000, ok. Pisică 160.000 reali, peste milion. Bă, mașini bune de astea. Da, mașini sunt foarte resistente, cel puțin motoarele. Eu pot să spun că rămân impresionat. Adică, încă după 30 și ceva de mașini desfăcute, încă am perioade în care mă impresionează această mașină. Da, cred. Adică să cumperi o mașină de 20 și ceva de ani, care nu-i curg garniturile, care ai desfăcut-o și totul original pe acolo. Da. Și motorul merge ca un motor... E din... ceva ce nu se mai întâmplă. Adică niciodată. Nu se mai fabrică așa ceva. Nu se mai găsiți niciodată. Cum zic și posesorii de 30. Că E30, într-adevăr, e o mașină care îmi place și mi-am dorit și am avut la un moment dat și chestia de a-mi cumpăra E30. Am renunțat din simplu fapt că omul nu mai mi-a adus mașina din Italia, nu că n-am vrut să o cumpăr. Dar probabil cândva o să-mi iau și un E30. Am înțeles. Deci nu ai așa o repulsie față de E30, că e mai vechi? Nu, sau... nu, îmi place ca mașină. Dar E30-ul meu, cum îl văd eu, roșu și în două uși. Ați sau alt. Adică fiecare om are... normal, are o viziune asupra lucrurilor cum ar vrea să fie și cum ar vrea să le aibă și atunci e normal. Ce sfat ai tu? Pentru că mi-ai povestit că sunt oameni pe net care te întreabă lucruri și tu le dai gratuit și se folosesc de ele și așa mai departe. Și ai zis sfaturi, că nu... se folosesc de sfaturi. Da, da. Și ai zis că nu vrei să le mai dai și mi se pare foarte normal. Dar am nevoie să te întreb pentru copiii ăștia la 20 de ani, 22, 23, 25, 26, când își cumpără un E36. Ce E36 să-și aleagă? Berlină, break, cabrio și cu ce motorizare? Consider tu că e
cel mai ok și cel mai potrivit, ca entry level. După aia fac ei turbo, pun ei motoare de cel mai bun motor de început este un 2.0, 2.0 care nu are nici foarte mulți cai, adică să pună în pericol, să zic așa. Sunetul motorului este de 6 cilindri, adică sună BMW. Caroseria, aici e vorba de gusturi. Fiecare își alege ce... Da, deci nu există ce, una nu există. Dintre ele care să aibă probleme. Are o altă formă, cabrio, cabrio are unele probleme, pentru că e o mașină veche deja, se aud sunete, fețe de uși, mai picură prin laterale, adică e o mașină care nu este de zi cu zi, asta e clar. Picură astea noi care sunt cabrio, dar... Da, așa, în schimb, Touring-ul este o mașină care... Mie, sincer, mi se pare că nu se compară cu nici o caroserie de E36. La mers, vorbesc. Adică pe stradă are mersul unei mașini noi. Nu are, nu știu, cred că a fost făcută pentru familie, probabil, mă gândesc. Nu se aud fețe de uși, toate sunt opționate pentru că a fost mașină gen de familie. Cupeul are frumusețea lui care mi se pare unic, adică așa. Și sedanul nu mă impresionează foarte mult, sincer. Da. Mai mult îmi place un Touring decât un sedan, dar am cumpărat și sedan să le am pe toate. Adică să fie acolo. A existat între și pe sedan și pe coupe. Adică... Da, și pe cabrio. Am două și pe cabrio. Sunt cu pedigree, ca să zic așa, caroseriile. Băi, eu îți mulțumesc că ai participat și că ne-ai prezentat un E36 așa cum trebuie, din punctul meu de vedere. Vă mulțumesc că v-ați uitat la episod. Nu uitați de clopoțel acolo. Nu mai sunt primul de mult. De mult nu mai sunt primul, dar am să vin tare din spate. Mă sabotează asta tot timpul. Dar o să mă revergorez. Vorba aia, știți. Și am să fiu un pic mai atent. Mai crește copilul și vin din nou acolo pe primul loc. Le mulțumim celor de la Mecanero, care sunt experți în aer condiționat. Dacă aveți vreodată probleme, apelați la dânsii și aici în studio, o să vi se repare mașina. Le mulțumim sponsorilor, dacă sunt. Nu uitați să urmăriți materialul de pe site, în care o să fie prezentate mai multe poze cu mașina, în cazul în care iarăși avem discuția cu apare prea puțin mașina. Și nu uitați de Q&A. Mai avem un material Q&A în care Sorin o să ne răspundă la întrebările voastre. Întrebările voastre de pe Instagram și de pe Facebook. Eu le am un buzunar care e tocmai scaun, buzunarul meu e pe scaun. Și acum vom merge și vom filma materialul Q&A, unde Sorin ne răspunde la întrebări. Episodul 23.